în număr așa de mare, să știți că foarte mulți dintre noastre au mai participat la alte ediții ale Balului Apicultorilor și au fost super încântați ceea ce au văzut și ceea ce au simțit la Râmnicu Sărat. Pentru că râmnicenii sunt sărați și e nevoie de sarea în bucate. Cei care nu au mai fost niciodată la un asemenea eveniment o să fie plăcuți, surprinși de ceea ce va fi în această seară, în această sală. Pe această cale țin să-i mulțumesc doamnei Irina, anfitrioana acestui restaurant Edera Ibere din Râmnicu Sărat. Puteți să o aplaudați. Va veni la momentul oportun. Și știți foarte bine ca apicultori că regina tânără cântă atunci când vrea să-și omoare rivalele în leagă. De aceea, de-a lungul timpului, de-a lungul anilor, au fost alături de mine și m-au urmat chiar și în țară această formație deosebită, prin prezența domnului Marcel, Marian Sax, Florin și, în ultimul rând, scumpei domnișoare Elena. Și demolirea acestei formații este regina cântăreață. Aplauze! Ce surpriză avem în această seară! Bineînțeles că dumneavoastră v-ați adunat astăzi nu numai a participat la acest bal, la acest eveniment, cât și la decernarea unor premii a comunității Dragoș Gavrila. Aici de față, prezent, aplauze pentru ceea ce a făcut. A fost meritul lui, a muncit foarte mult, a fost și suișul și coborâșul, dar până la urmă totul s-a terminat cu bine și astfel avem în mijlocul nostru pe cei trei câștigători al 5? Bine, e o surpriză. În primul rând, pe locul 1, domnul Iacob Ilie. Lasă-i, nu că prezint. Da, la domnul. Vrei să prezinti tu? Nu stric la atmosfera. Bun. Dar ce te rog eu? Nu prezentăm acum, că lumea intră mândă. Nu, acum. Acum că Nea Ilie se grăbește. E o problemă. Da? Da. Poftim, te rog. Bine ați venit la Râmnicu Sărat. Îmi pare că nu numai din județele României și din străinătate am venit la Tarome în luna noiembrie pe canalul Dragoș Gavrila, pe canalul de YouTube. Am pornit așa o idee să căutăm și noi cei mai buni apicultori din România. Au urmat lupte grele. Și în final am ales câștigători. Și cum am promis, în seara zilei de 25 februarie, să premiem. Înainte de a începe această premiere, trebuie să dau un premiu special. Un premiu special domnului Dănuț Puișoru, pentru că de atâția ani, cum să vă spun eu, muncește practic și vreau să-i dau o diplomă de excelență, primul rând, pentru dezvoltarea apicultorii râmnicene. Și mă place tare, pentru că până acum mai tu ai dat diplome și a venit să rămâne să primești și tu diplome. Mulțumesc! Și simbolul comunității Dragoș Gavrila. Acest coloric? Când vine invitați la asta, vine, uite, așa să-i servești cu mierea. Și pe domnul profesor online. Și pe domnul online, că de acolo, în fapt, de acum 15 ani a plecat ideea. Da, mulțumesc! Trebuie să recunoaștem și meritele. Știți ceva? Da. E foarte ușor să comentez pe lumea asta și greu de organizat. Eu știu, dar cât efort depune pentru a organiza aceste dărburi și întâlniri. Iar acum revenim la clasamentul nostru. Un clasament întotdeauna are două locuri întâi. Depinde cum privești clasamentul. Și am zis că trebuie să premiem și locul întâi din coadă, să-i spunem așa. O tânără speranță a apiculturii românești, un om care nu vă luați după culoarea păierului și a păierului, s-a apucat de puțin de timp de apicultură, revit între noi păieri. Domnul Eugen Țuțuianu. Tânărul Eugen Țuțuianu. Îi mânăm diploma pentru debut în apicultura românească.
un debut fulminant, nu are importanță vârsta, e importantă întotdeauna să-și dorești și bineînțeles simbolul comunității Dragoș Gavrilă în Polonică. Da, eu i-am dat soției mele polonicul și a zis că îl folosește atunci când e nevoie să mă bat. Ca fiind da, așa, Neugene, succes în continuare. Ei, și acum vom trece la podiumul competiției. Acum se încinge atmosfera. Să știți că cei care n-ați urmărit a fost o luptă grozavă, practic, pe viață și pe moarte. Pe locul 3 avem între noi un apicultor care a venit special din Marea Britanie. Din Marea Britanie, el invită că vine pe Cezar Zafir, a.k.a. Cezar Britanicul, să vină între noi. Omul care a schimbat cel mai mult pentru apicultura românească, în primul rând, oferim diploma pentru contribuția adusă la dezvoltarea apiculturii românești. Și, bineînțeles, primul trofeu. E foarte greu. Laura, te rog frumos. Așa. Trofeu. Un om care mi-a adus informații de cât? De 2 ani? 2 ani jumătate. Te rog câteva cuvinte. Vă mulțumesc tare mult. Vă mulțumesc, domnule Gavrilă, domnule Puișoru. Ce să zic, sunt extrem de onorat, sunt foarte copleșit de cât de mult sunteți, de ce comunitate formați. Eu nu cunosc aproape pe nimeni personal în apicultura românească, pentru că nu am o istorie în spate, nu am început apicultura așa de mult ca dumneavoastră, dar sunt extrem de încântat că pot să particip alături de dumneavoastră la discuții, la petrecere și la, de ce nu, schimb de idei. Felicit, în primul rând, câștigătorii, domnul Ilie, domnul Midrigan, toți suntem câștigători într-un fel sau altul, numai că am schimbat informații și idei și tot suntem foarte, nu știu, câștigați cu toții. Vă mai cer jumătate de minut, că și comunitatea canalului meu are un mic premiu pentru dumneavoastră. Dați-mi voie un minut. Surprize, surprize. Chiar că e surpriză frumoasă. Wow! Aveți ce vreau să spun. Surpriza cea mai mare este că a fost aleasă de mine și de Costin 2003. Nu pot să cred! Urmează acum să trecem la locul 2. Avem un apicultor iubit de toată lumea, un apicultor din Republica Moldova, care are întotdeauna, când începe clipurile, are acel salut, salut apicultorii din Republica Moldova și România. Este inconfundabil. Îl invit încă în direct pe domnul Petru Midrigan. Urmează, în primul rând, înmânăm diploma. Pentru că de la Gheorghe toți am avut de învățat. Și am învățat, în primul rând, cum să facem producții și oferim premiul de excelență pentru realizări deosebite în apicultură. Bineînțeles, trofeul pentru realizările deosebite în apicultură, vezi că e greu, e cristal 100%. Și încă un premiu care să-ți aducă aminte de comunitatea Dragoș Gavrilă,
cu autograful meu pe spate. Să vedem la tine, că îmi faci clipurile de acasă, să vedem la vol. Așa, aproape. Acum te rugăm puțin. Nu ți-l mai luăm. Da, eu sunt onorat să mă aflu aici în prezența atâtor apicultori de valoare. Acuță și ani în urmă sau și mai mult, când urmăream clipurile lui Dragoș Gavrilu, din Păstător 2006, clipurile lui Tănuț Puișoru, apicultura de la A la Z, clipurile lui Lelea Marin, clipurile lui Daniel Călmuș, nu m-am gândit vreodată să ajung ca să primesc un trofeu din mâna apicultorilor tați. Ce să spun? Încă o dată, sunt onorat, mulțumesc că v-ați adunat atât de mulți apicultori din România, cât și din Republica Moldova. Sper ca odată să spun doar România Mare. E visul meu. Altă nu știu ce mai spun. Mulțumesc mult. Felicitări. Felicitări tuturor premianților, adică Cezar, Nea Elighi, moldovean de-al nostru și el. Cam atât. Mulțumesc că toți prieteni. Mulțumim. Pentru că, indiferent unde ne-am aflat, suntem români, că suntem în Marea Britanie, în Franța, în Republică, tot români suntem cu toții. Suntem, nu avem granițe. Această comunitate apicolă nu are granițe. Ei, cred că a venit și momentul mult așteptat, mini-inventul serii. Am emoții mari, pentru că urmează să vă prezint cel mai popular apicultor român din mediul online din România și de pretutindeni. Un om care cu dulcele glas moldovenesc mereu ne-a făcut zilele senine. Îl invit lângă mine, Ilie Acomi, tartorul nostru. Te felicităm și pentru Martale avem o diplomă foarte simplă. Deci atât am vrut să scriu. Premiul pentru popularizarea apicultorii românești, în primul rând. Ai făcut, domnul Ilie Acomi a făcut niște lucruri pe care sute de simpozioane la un loc n-au făcut. Urmează acum să emânesc marele trofeu. Foarte greu, foarte greu. La fel, un om simplu primește un trofeu simplu și scrie clar, apicultorul anului 2022, Ilie Acomi. Felicitări! Trebuie să vă salut. Și încă un premiu special. Vă pun eu cu mare. Pentru că știu că Nea Ilie iubește albina zi și noapte, iarnă și vară, un tablou special care se vede și noaptea. Albina să ne lumineze și în întuneric. Pentru Nea Ilie, când venim noi la casă, chiar și noaptea, să vedem o albină măreață în casa lui. Omul care ne-a adus albina în sufletele, în sufletele tuturor. Acum îl rog pe Nea Ilie câteva cuvinte. Da, eu nu mă așteptam ca ajung la acest nivel. Aici. Nu așteptam ca ajung la acest nivel pentru mine. Și nu am ajuns eu aici, am ajuns cu toți. Atunci de dumneavoastră am ajuns aici. Vă mulțumesc tuturor. Felicitări pentru cei doi câștigători. Și am emoții pentru că sincer, chiar nu așteptam așa ceva. Vă mulțumesc tare mult. Felicitări! Sunteți un om de onoare, un om de cuvânt, câștigătorilor, felicitări lui Dragoș pentru implicarea pe care a avut-o în decernarea acestor premii. Dacă mai ai ceva de adăugat? Ei, practic în acest moment se închide cercul. Nu vă puteți închipui ce greu a fost și acum este greu pentru toți, dar important e că am reușit în România să spargem gheața
Pentru că niciodată nimeni nu a pus în frunte și pe apicultorul român. Că în fapt asta am vrut prin aceste premii, să ridicăm pe un pedestal pe apicultorul român. Nea Elie simbolizează apicultorul român, în fapt. Și am vrut să oferim premiile acestea pentru apicultorul român. Atât, simplu. Restul sunt povești, sunt istorie. Nu rămâne decât să vă urez o seară extraordinară și să dea Dumnezeu cât mai mulți ani. De acum încolo să ne întâlnim și eu spuneam, târgul de la Râni când a pornit, a fost un târg micuț, adevărul ăsta. Astăzi nu venea să cred că mai multe jumate din teritoriul primăriei erau ocupat cu staburi. A crescut de la an la an acest târg și uite că acum împlinim, la Râmnicul Sărat este singurul loc din România unde sunt recunoscute valoarea apicultorilor români. Vă mulțumesc încă o dată! Seară plăcută! Felicitări, Dragoș, și pe tine te-a condobit emoțiile. E normal, pe tuturor câștigătorii a condobit emoțiile. Ai muncit, așa cum muncesc și eu an de an la realizarea acestui eveniment. E foarte multă muncă și tu știi ceea ce fac. Mulțumim pe această cale pentru vinul oferit tuturor apicultorilor și vinul alb, 5 de cai este oferit de domnul Ilie Acomi. Felicitări, aplauze! A făcut cinste. Să urăm o seară plăcută și la dans! Vom ura o seară plăcută tuturor și vreau să ne simțim bine, să dansăm în compania acestei formații minunate și înainte de a veni meniurile pe masă, pentru că doamna n-a fost atunci când trebuia să fie, vă rog, doamna Irina, aici de față, alături de mine, vă rog, e o doamnă deosebită tânără, o administratoră extraordinară, vă rog aplauze. A muncit foarte mult să realizeze ceva inedit în locația dumneei și sper eu din tot sufletul că veți fi mulțumiți de ce veți gusta pe masă. Mulțumim, Irina, să rămână. Poate să vină aperitivele și...